Frumoși mei săgetători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna aprilie, etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, pentru că mi-am dat și eu seama pe ultima 100 de metri că ne apropiem de sărbătoarea Paștelui și m-am trezit la timp. Așa că să aveți un Paște minunat și să ne vedem cu bine după. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje bonus pentru voi, dragilor. Ok, acum ne oprim. Primul mesaj: nu te îngrijora. Și la Scorpion a ieșit acest mesaj. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion sau dacă aveți planete în zodia Scorpionului. Avem împlinire și un si, un da. Așa că pentru săgetători mesajele sunt pozitive, aș spune. Are de văzut cu decizia voastră. Dacă vă decideți, dacă luați o decizie, pardon, dacă vă hotărâți, dacă vă puneți de acord mintea și inima, da? Să cadă de acord în ceva anume. Poate că este o situație pe care tu o regăsești preocupantă pentru tine, îngrijorătoare în această perioadă, însă există speranță, există luminița de la capătul tunelului, poate nu o vezi acum, însă are de văzut cu starea ta emoțională. Cu cât starea ta emoțională este mai pozitivă și mai, hai să o numim așa, mai, nu știu, mai liniștită, îmi vine să spun, pentru că împlinirea ce înseamnă? Doamne, mă simt mulțumit, ok, mai am eu de rezolvat niște chestii, dar sunt într-o stare de împlinire, da? Atunci, ca și cum Universul, Dumnezeu spune, da, asta este atitudinea, dragă săgetător. Fii împlinit cu ceea ce ai, chiar dacă mai ai anumite preocupări, doar încearcă să-ți menții, hai să spunem, coerența mentală și sufletească, da? Ca să poți să ajungi la rezolvarea acestei problemuțe. Nu pare o problemă foarte mare sau foarte, nu știu, așa, e ceva ce-ți dă bătăi de cap, dar are soluții, da? Așa că îmbrățișează-l pe da, îmbrățișează liniștea și răbdarea, îmi vine să spun, dar nu răbdarea aia să stai să înghiți anumite lucruri, ci răbdarea care să te răbdarea care să facă ca mintea și inima să fie aliniate cumva în energie, da? 2 de bâte, deciziile, tot despre decizii vorbim aici, deciziile tale îți decid viitorul, nimic altceva. Cred că este o chestiune de a lua decizii pentru unii dintre voi. Trebuie să vă îmbărbătați într-un fel sau altul și să ziceți, băi, știu că trebuie să fac X lucru, fă-l. Nu mai sta, că nu te ajută să stai să îți bați capul fără ca tu să faci nimic. Când ne batem capul cu ceva, dar nu facem nicio acțiune, dragii mei, ce să zic, în viața noastră nu se schimbă absolut nimic. Da? Așadar, ține cont de acest mesaj. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. Preocupările nu îți vor decide viitorul, decât te vor menține în stări nesănătoase, dacă vrei, sau nu-ți aduc nimic bun. Rege de bâte, aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma. Trebuie să găsești în tine veselia, vitalitatea, cheful, forța interioară, pentru că bâtele înseamnă foc, înseamnă forța noastră interioară, da? Și activarea voinței. Trebuie neapărat să-ți activezi voința, să zici eu vreau, eu pot, eu fac. Da. Regele de bâte este un lider. Este ca și cum ți se spune, fii liderul vieții tale. Hotărăște-te pentru ce merită să lupți și pentru ce nu merită să lupți. Aprindeți focul interior.
Nu neapărat aici e vorba despre încât ceilalți să te poată urma. Poți să fii un exemplu cu deciziile pe care le iei sau cu atitudinea pe care tu o poți avea de acum înainte în viață. Poți într-adevăr să îi faci pe ceilalți să te ia ca exemplu și să se atâțe și ei, da? Să se ambiționeze și ei să facă schimbări în viața lor. Justiția. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Acest mesaj se poate interpreta și reinterpreta în nenumărate moduri, însă, așezându-se sub acest da, aș spune că dacă tu rămâi fidel acelui adevăr interior, adică acelei dorințe pe care o ai, vrei, nu știu, ai un obiectiv, vreau să ajung acolo. Când acționăm, pentru că aici e vorba despre a lua decizie înseamnă acțiune, apoi regele de bâte care înseamnă voință și vitalitate, când eu știu ce vreau și știu care este știu care e obiectivul meu, știu ce vreau, simt că pot, plenitudinea sau, mă rog, această încredere, da, știu că pot, acționez și mă mențin pe obiectivul meu, nu mă abat de la drum cumva, da? Prin preocupări, prin gândindu-mă, punând rău în față de 7000 de ori și nefăcând nimic, da? La capătul cărților avem temperanța, care spune renunță la limitările autoimpuse. Limitările autoimpuse care sunt? Aceste vorbe pe care le spun că o să ajung eu să-mi împlinesc obiectivul ăla peste 15 ani. Peste 15 ani, dacă e. Că dacă tot nu faci nimic acum, o să se îndeplinească atunci când te vei hotărî să faci ceva. Cam asta este ideea. Depășește-ți limitările pentru că sunt ale tale. E ca și cum aici nu te împiedică altcineva. Tu ești piedică în viața ta pentru că nu acționezi, nu te hotărăști. Foarte interesant. Hai să vedem îngerii iubirii. Ce vrea să ne spună iubirea pentru săgetători? Pasiune, wow! Trădare, wow! Una caldă, una rece. Mare grijă la stegulețele roșii, dragii mei, aici și chimie. Avem pasiune și chimie. Pentru cei care aveți o relație, poate că ce vă ține împreună este acest foc, această pasiune și, nu știu, hormonii, da, sunt activi între voi doi. Însă este o problemuță care poate are legătură cu, nu știu, un soi de falsitate, un soi de ascunziș, un soi de, aici avem măscuțele pe față. Cineva în această relație poartă o mască. Unul dintre cei doi, în această relație, unul dintre cei doi poartă o mască. Asta spune acest mesaj. Nu știu dacă este vorba despre faptul că ești înșelat sau înșeli, da? Că nu vorbim doar despre înșelatul prin aventuri, ci acel soi de falsitate sau manipulare. Există încă între voi atracție, da, însă ceva nu e. În loc să stai să te îngrijorezi sau, mă rog, să-ți bați capul, mă înșela, nu mă înșela, dau un exemplu, da? Vezi întâi, pentru că aici există o mare credință, cu justiția aici, rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. În momentul în care noi ne spunem, da, Doamne, așa e, las că am văzut eu anumite amănunte aici, da, stegulețele roșii, am văzut eu anumite chestii care le face, anumite chestii care, nu știu, habar n-am,
simt că mi-ascunde ceva, sunt anumite detalii, dar e vorba de adevărul meu. Să nu uităm, când am descris arhetipul săgetătorului, săgetătorul are în ADN-ul lui acest, hai să-l numim defect, dacă vreți, de a crede că deține adevărul suprem. Cel mai mare defect al săgetătorului ăsta este: dacă tu te ghidezi în relația ta după concluziile pe care tu le tragi din semnalele, da, stegulețele roșii pe care tu le vezi, și le transformi într-un adevăr de neclintit, mare atenție, pentru că semnalul este ăsta: vezi din ce faci un adevăr de neclintit. Din ce semnale faci tu un adevăr de neclintit. Ia încearcă tu să te liniștești, pentru că aici pare că îți bați capul foarte tare. Și cumva schimbă-ți atitudinea, îmi vine să spun. Pentru că este incoerent sau există incoerență aici între faptul că există atracție și chimie între tine și această persoană, partenerul tău, însă există ideea de înșelare. Mă minte, mă înșală, știu eu, las că am văzut eu niște chestii, deci aici trebuie văzut. Renunță la limitările autoimpuse, ți se spune, cu temperanța. Temperanța înseamnă liniște. Ce te face să nu te simți împlinit în această relație? Care sunt limitările tale de zici, băi, ceva se întâmplă în relația mea, las că știu eu ce, da, acel adevăr. Și gândește-te ce decizii rumegi, pentru că unii dintre voi aici pare că vă gândiți să luați o decizie în legătură cu partenerul de viață. Avem justiția. Poate unii dintre voi ceea ce vreți să faceți este să vă despărțiți. Atenție! Asta, hai să spunem că e o variantă. O altă variantă este că există o preocupare într-adevăr sau ceva se întâmplă în relația voastră. Poate că este vorba aici despre nu știu, despre anumite minciuni, despre anumite, da, aceste semnale. Pot fi anumite semnale care să arate faptul că unul dintre cei doi minte cu ceva în această relație. Și să trebuiască scoase la lumină. Adevărul trebuie scos la lumină. Cineva trebuie să lidereze hai să numim, această comunicare. Trebuie să vorbiți neapărat pe șleau. Și dacă simțiți că sunteți înșelați sau dacă vă simțiți cu musca pe căciulă că voi ați înșelat, că nu știu, uite, v-a luat așa valul și da? Pe unul dintre voi v-a luat valul. Că ați ajuns să înșelați sau nu, unul dintre voi trebuie să fie liderul care zice: hai să vedem ce facem, ok, s-a întâmplat asta. Sau cel puțin eu asta deduc, pentru că comportamentul tău nu mai este ăla pe care eu îl știam și am o bună perioadă de timp de când mă îngrijorează situația dintre noi doi. Nu mă mai simt împlinit, văzut, apreciat și așa mai departe în relația asta.
Și aici spun da și zic, hai să vedem ce facem. Ce alegere, da? E de luat o decizie. Ce alegem să facem de acum încolo în relația noastră? Pentru că aici regele de bâte spune, aprindeți lumina interioară încât celălalt să te poată urma când tu, sau mă rog, unul dintre cei doi, insist, când unul dintre cei doi hotărăște, decide, da? Hotărăște să fie cel care pune problema pe masă cu foarte multă sinceritate, fără niciun fel de mască și fără niciun fel de ascunziș, să spună ce îl îngrijorează și care este cea mai bună decizie pentru relația lor, atunci se poate probabil ajunge undeva, nu știu, decizia cel puțin să fie satisfăcătoare pentru amândoi. Nu? Pentru cei singuri, nu știu dacă a apărut cineva în viața noastră sau e pe cale să apară, pentru că aici avem chimie și pasiune. Da. În cazul în care există acest cineva sau apare în această perioadă, la voi este cu avertizare. Încercați să fiți în gardă, îmi vine să spun, și foarte realiști și în același timp foarte împăcați în interiorul vostru cu alegerea pe care o faceți. Pentru că din pasiune și din hormoni așa, ne ducem repede la vale după cineva. Vorbim despre un rege de bâte, e posibil să fie o persoană șarmantă, o persoană foarte atractivă, o persoană care pare fi foarte sinceră, o persoană ambițioasă, care pare că are, nu știu, multe planuri de viitor, dar poate fi o persoană care vrăjește foarte mult. Putem să vorbim despre o persoană cu un soi de trăsături, hai să le numim arogante dacă vrei, egocentrice pe alocuri și te poate lua de cap foarte repede și tu trebuie să vezi, tu trebuie să fii atent la semnale. Pentru că vor exista foarte multe semnale care pe tine să te țină în gardă, dar în același timp tu decizi dacă vrei să intri într-o relație cu persoana asta sau o lași relația să meargă doar din punct de vedere fizic și atât, adică doar sexual între voi. Când îți asumi, pentru că avem aici un da și avem plenitudinea, în momentul în care ne asumăm, da, nu stau să-mi bat capul, să mă îngrijorez și să zic, aoleu, iar a apărut în viața mea un narcisist, că toată lumea zice acum că toți aroganții sunt narcisiști. Nu, dragii mei, abia aștept să fac materialul cu narcisism pe celălalt canal. În loc să stau să mă întreb de ce oare, da, de ce oare în calea mea apar numai mincinoși, numai aventurieri, numai șarmanți din ăștia și nu apare și în viața mea cineva, nu știu, habar n-am, bun pentru mine. Poate fi vorba despre asta. Este ceața în care intrăm singuri în momentul în care se activează hormonii noi. Dar în momentul în care vedem semnalele, da? Stegulețele roșii, este foarte clar că eu aici trebuie să recunosc ceva. Să zic, ok, stai așa, că am văzut asta la persoana asta, nu-mi place felul ăsta de a fi sau nu-mi place cum a făcut sau ce a făcut și automat îmi asum relația sau zic, ok, stai așa.
nu tragem la răspundere, ci pur și simplu deschidem discuția și spunem, uite, asta, mie nu mi s-a părut ieșit din context, nu știu, habar n-am, tu cu cuvintele tale, da? Îmi placi, funcționăm bine în pat, dar uite, nu cred să fie o relație de viitor prin atitudinea pe care tu ai avut-o în X moment sau nu știu, habar n-am. Da? Dar aici nu e doar despre asta și mă întreba, băi, dar de ce dau eu numai peste de-ăștia? Nu contează, ideea este că în momentul în care vezi niște semnale, atunci să acționezi, atunci să știi să iei o decizie. Nu doar să stai și să te întrebi. Interesant. Vezi tu, regele de băte vine cu mesajul aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma, ca să nu mai fii păcălit, mințit, înșelat, trădat și așa mai departe. Tu cu adevărat te arăți așa cum ești, pentru că regele de băte este o persoană extrem de, cum am zis mai devreme, șarmantă, zâmbăreață, veselă, nu știu, pare așa neîngrijorată, da? Deci e așa o chestie, bă, și dacă ar fi să vină lucruri peste mine, bă, eu ies la suprafață, da? Este acea sinceritatea copilului cumva, pentru că băta îi aparține zodiei de foc, da? În momentul în care rămân în elementul foc, rămân în elementul meu și mă arăt așa cu sinceritate, da? Justiția, adevărul meu, Doamne, eu ăsta sunt. Sunt așa, o capră nebună, da? Îmi place viața, îmi place aia, îmi place aia, nu-mi place aia, nu-mi place aia, dar nu mă ascund după măscuțe, că aici este unde cădem și noi în capcana propriilor noastre măști și în capcana celor care, bineînțeles că măștile oricum se simt, se văd, indiferent cât de mult ar încerca noi și să fim profesioniști în a ne pune măști pe față, adevărul iese întotdeauna la suprafață. Băi, de ce să-l mint pe celălalt, să arăt o față de-a mea care nu coincide cu ceea ce zace în interiorul meu? Băi, dacă eu aici, cum fac eu aici, da? Autentică, să zicem, între ghilimele, în modul de a mă exprima și așa mai departe. Dacă mie vine să spun o prostie, de ce să nu o spun? Uite, Doamne, dacă mă accepți așa cum sunt bine, dacă nu iar bine, că aici cădem în aroganță și în narcisism noi, da? Dar aici vorba despre îmi dau voie să mă vadă așa cum sunt. Mai zic și câte o prostie, dar sunt și iubitoare, dar sunt și veselă, dar sunt și mă apucă și spumele repede că mă înfoi, că sunt zodii de foc, asta e. Da? De ce să mă ascund eu aici și să zic, vai, știți, dragii mei, cam asta spun cărțile, nu, Doamne, zi așa cu gura plină cine ești. Pentru că doar atunci tu te accepti ca fiind autentic, tu vei avea adevărul tău și nu va fi ăla de neclintit, ci va fi în concordanță cu ceea ce tu ești din punct de vedere mental sau, da, părerea ta despre tine și ceea ce tu ești pe interior coincide. Aia înseamnă autenticitate, da? Și nici celălalt nu are cum să vină cu măști pe față fără ca tu să nu le vezi, da? În momentul în care vibrăm în această plenitudine, da? Și autenticitate, nu avem cum să cădem pradă mincinoșilor, pentru că adevărul întotdeauna dezvăluie minciuna sau o captează, da? De-aia zic, încercați să fiți voi, cu bune, cu rele, pentru că toți avem și alb și negru în interiorul nostru, dragii mei. De ce să nu lăsăm să se vadă? Avem iepurașul care vorbește despre sarcină și frici.
Atenție, cu multă pasiune aici. Avem barca, direcții și călătorii. Și avem leul, forță și succes. La capătul cărților avem pe unul care vorbește despre, încă o dată se repetă mesajul sarcină. Sarcină și bogăție. Acum, dragii mei, aveți grijă, dacă nu vreți copii, protejați-vă. Protejați-vă. Avem mesajul frici aici cu iepurașul. Dacă frica are legătură cu vai să nu rămân gravidă, vai să nu rămân gravidă, soluția există, bineînțeles, să te protejezi. Nu pune botul la vrăjală că zice ăla că vezi, Doamne, nu, Doamne, nu trebuie să mă... Eu nu o fac cu prezervative, ce să-ți povestesc, da? Adică despre cine vorbim aici și despre ce vorbim. Tu gândește la tine, lasă ce ți induce celălalt, că vezi, Doamne, el nu se culcă cu o femeie fără prezervativ, că sunt mulți iluminați din ăștia care te vrăjesc, da? Așa că, dragi femei, dacă nu vreți să rămâneți însărcinate, sau dragi bărbați, dacă nu vreți să lăsați însărcinate păniciunele, puneți-vă căciuliță în cap că vă stă mai bine, da? Nu ai de ce să stai să trăiești în frică în legătură cu sarcina. Sau invers, poate unii dintre voi, unii nu-și doresc copii sau nu poate să facă copii și trăiesc în frică, vezi, Doamne, că dacă o să dau peste cineva sau, mă rog, partenerul pe care l-am își dorește copii și eu nu pot să fac copii sau eu nu vreau copii și ce facem și stăm așa într-o continuă preocupare. Băi, ok, stai așa, stai că aici e despre a discuta, despre a învăța să comunicăm, da? Cine trebuie să ia atitudine aici? Avem forță, da? Forță, succes, avem regele de bâte care vorbește despre atitudine, despre liderare, ce facem? Hai să vedem. Avem de clarificat această problemă cu copilul. Că mi-e frică să nu rămân gravidă, că nu vreau copil, că tu vrei copil, că bla bla bla. Hai să stăm de vorbă. Condițiile pot fi, mă rog, condițiile, pactul, că justiția vine cu soluții pactate, da? Este cântărim, hai să vedem, e balanța. Să vedem ce facem. Nu putem să transformăm acest motiv copiii, da, sarcina, într-o continuă preocupare fără să o clarificăm. Putem să luăm decizia, ok, dacă eu nu vreau copil, tu vrei copii și suntem aici într-o căsnicie, nu prea ne rămâne altceva decât să decidem să ne despărțim pentru că ne facem rău reciproc. Dacă eu fac un copil împotriva voinței mele, eu voi fi nefericită, că degeaba iluminații spun că, vezi, Doamne, copilul este o minune, sau că, vezi, Doamne, se trezește instinctul maternal. Băi, oameni buni, nu suntem toți veniți pe planeta asta să facem copii. Există persoane care nu vor copii. De ce nu sunt respectate aceste persoane? De ce nu li se respectă decizia? Da? Deci aici e vorba despre crudul adevăr. Este ăsta. Eu vreau, tu nu vrei. Ce facem? Nu-mi rămâne altceva decât nici eu să mă pedepsesc toată viața, că copilul pentru toată viața, nu e pentru două. Nu-mi place, nu e o jucărie să o dai înapoi la magazin, da? Așa că dacă eu nu simt să mă angajez în așa ceva, îmi pare rău, nu ne rămâne decât să ne despărțim. Da? Și invers. Eu, dacă vreau copii, nu o să stau lângă o persoană care nu vrea copii și să stau eu să trăiesc amărâtă, da, să mă amărăsc de fapt că nu mi-am îndeplinit visul de a fi mamă.
Deci ăsta e adevărul, doare, însă cam asta e situația. Cineva trebuie să decidă aici, să fie cel care ia taurul de coarne și pune pe masă subiectul. Nu are sens aici să ne mai mințim, să ne mai dăm pe după deget, adevărul trebuie vorbit. Sau, mă rog, situația trebuie discutată. Direcții și călătorii. Aveți nevoie să vedeți, hai să spunem așa, care este direcția cea mai bună pentru voi. Adică acele decizii. De 2 ori a ieșit mesajul cu decizii în această... Poate fi vorba și despre... Hai să zicem o distanță, mie vine să spun. În loc să vă despărțiți direct, nu știu, stați separați o perioadă, rumegați fiecare problema asta, dacă puteți să ajungeți la un pact între voi aici cu justiția, bine, dacă nu, asta e, va trebui să luați o decizie. Dar important este să nu vă mai mințiți. Fii sincer cu tine însuți, poftim, ce vrei să-ți mai zic? Fă-ți o programare cu tine. Na. Ui. Fă-ți o programare cu tine însuți și meriți zahăr, nu sare. La capătul cărților avem rechinul care spune înnoată departe de această situație. Dacă situația asta care pare că este îngrijorătoare și preocupantă sau periculoasă aici cu rechinul, are legătură cu chestia asta cu sarcina, dragii mei, sau cu copilul, nu știu dacă e vorba despre un pericol. Pericolul cel mai mare este că stăm și ne mințim în loc să recunoaștem anumite chestii și să acceptăm că nu se poate mai mult de atât și că trebuie să luăm o decizie. Asta este cel mai, hai să spunem, cea mai grea, da? Cea mai periculoasă stare, aia de minciună. Aia în care mă mint pe mine, îl mint pe celălalt și stăm și trece timpul pe lângă noi, nici nu ne simțim împliniți. Aici ca și cum se spune, nu-ți mai bate capul, ocupă-te să înveți să trăiești împlinit. Să te simți împlinit. Dacă pentru tine, dacă tu te simți împlinit cu ideea, nu vreau să fiu părinte, indiferent că ești femeie sau bărbat, celălalt trebuie să accepte, nu are de ales. Și invers, dacă cel care își dorește copii, ceea ce îl împlinește este asta, celălalt care nu își dorește nu are de ales decât să îl lase pe celălalt să-și refacă viața și să-și împlinească dorința. Fiecare dintre voi îmi vine să spun, sau mă rog, cel care e așa aici foarte îngrijorat, da, insist, nu neapărat că are legătură doar cu această parte a cu copiii, da, cu sarcina. Fiți sinceri cu voi înși vă, dragii mei. Stați de vorbă cu voi și încercați să conștientizați că aveți nevoie de, nu știu, să vă simțiți bine în această viață. Aveți nevoie să găsiți maniera în care să vă simțiți împliniți în această viață. Am impresia că unii dintre voi vă mințiți în legătură cu ceva, nu știu cu ce. De multe ori ne mințim și în legătură cu noi înșine, da? E ca și cum ne spunem, nu, că eu sunt așa, sunt invers, sunt nu știu ce, dar de fapt stegulețele roșii, adică semnalele pe care le văd eu în jurul meu, neapărat de la un partener de viață, ci de la cei din jurul meu,
îmi spun altceva despre mine și atunci când ar trebui eu să stau de vorbă cu mine și să fiu sinceră cu mine și să zic, băi, stai puțin, cu ce mă mint eu în legătură cu mine, cu viața mea, cu habar n-am. Da. A luat o întorsătură interesantă etalarea asta. Ideea e că de găsit soluție vei găsi. Încearcă să rămâi cât mai echilibrat aici. Decizia asta în două rânduri, da, îmi arată faptul că trebuie să rămâi cât mai pe aceeași linie, atât mintea sau modul în care gândești, cât și ceea ce simți să fie, da, în coerență. Da, mă tot uit să încerc să mai găsesc o altă variantă, dar nu, aș spune că cam asta este. Acum, mesajele puteți să reduceți pe toate planurile, nu e doar despre iubire, nu e doar despre, nu știu, poate fi la nivel general pe orice arie a vieții voastre. Dar are legătură cu o situație care pe tine te îngrijorează și o lași să te îngrijoreze în loc să acționezi. Cam asta este ceea ce esența, aș spune, acestei talări. Bun, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragilor, și ne vedem data viitoare. Ciao!